Hai să-ți arăt ceva interesant despre mobilă. Vino cu așa. Suntem în atelierul meu unde spui tu că nu vezi circularul cu incizor și mașina de cântuit. Însă rămâi câteva secunde și o să dezvălui câteva secrete din lumea producției de mobilier și cum procedez eu. Să presupunem că am detăiat un fragment, o bucată din acest reper, din această placă. Se ia una bucată șină și una bucată clește. Presele le-am strâns atât într-o parte cât și în cealaltă. Și acum intervine magia, prin instrumentul de față. Am așezat circularul special pe șină și începem debitarea, tăietura. Spun că este unul special deoarece este format din două pânze. Prima dintre ele este responsabilă cu debitarea, cu străpungerea primelor 2 mm din suprafața materialului. Iar cea de-a doua, pânza principală, este responsabilă cu tăierea celorlalți 16 mm, deoarece materialul meu are 18 mm. Da? Se vede foarte bine în imagine cum circularul își face treaba, iar o să vedeți imediat tăieturile o să iasă unele fine, da? Fără ciobituri, fără zgrieturi, fără alte impedimente. Bun, imaginele vorbesc de la sine, comentariile sunt deprisos. Circularul este conectat și la un sistem de exhaustare, cel din imagine. Și acum intervine frumusețea. Dacă am tăieturi pe unghi de făcut, ca în spesa de față, mașinăria și de data aceasta se dovedește a fi de un real folos. Reperul astfel rezultat are tăieturi perfecte atât pe față cât și pe spatele acestuia. Trecem la capitolul cântuire, unde vom avea nevoie de un adeziv pentru cântuire, cel din imagine, un scotch pentru protecție și un cuțit pentru tăierea cantului efectiv. Primul pas este să izolăm suprafața ce urmează să fie cântuită, pentru că spray-ul respectiv, adezivul respectiv, lasă urme și nu ne dorim acest lucru. Aplicăm adeziv atât pe cantul materialului, cât și pe muchea cantului ABS. După 2-3 minute, cu ajutorul unui ciocan de cauciuc, presăm foarte bine cantul pe muchea materialului nostru. Și cu ajutorul unui cuțit, construit în cazul meu din foaie de arc sau cu un cutter, curățăm surplusul de cant ABS. Și rezultatul va fi unul pe măsură. Profi, o să vedem imediat în imagine ce urmează. Însă, paranteză, pentru debitarea și cântuirea majorității reperelor a plăcilor de care am nevoie, externalizez acest proces către firmele care oferă acest serviciu într-un mod profesional, cu utilaje de sute de mii de euro. Doar așa pot oferi clienților mei un produs premium. Așadar, ai văzut că știu să cântuiesc și să debitez, însă o fac doar dacă este nevoie.